Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Chiar dacă afară este frig, chiar dacă este puțin iarnă sau încă mai are amprenta iarna, mai este foarte puțin și vor începe plantările de primăvară. Atunci când fiecare dintre noi vom merge să cumpărăm diferiți pomi, diferiți arbuși, pentru că cu siguranță ori ne dorim să ne înnobilăm grădina, ori dorim să înlocuim pomii vechi sau ceva se întâmplă, cu siguranță vom merge să cumpărăm pomi. Ei bine, în materialul de azi vreau să discutăm despre ce trebuie să știm atunci când cumpărăm pomi. Pentru că mulți dintre voi v-ați confruntat cu o lipsă a fructificării, cu o lipsă a dezvoltării, cu un ciclu vegetativ prost la mulți dintre pomii dumneavoastră și probabil că de aceea vreți să-i înlocuiți pe unii. Și dacă ținem cont de anumite aspecte, cu siguranță vom reuși să facem acest lucru fără probleme. Și haideți să începem cu partea cea mai importantă și anume calitatea pomului. Atunci când discutăm despre calitate, vorbim despre proprietățile pomului. Cât de calitativ este el? Orice am cumpărat pe această lume sau orice am face, ne interesează calitatea. Ei bine, criteriile de calitate, să fixăm puțin camera, le puteți găsi prin etichetele pe care le găsiți pe pomii respectiv. Adică atunci când veți merge într-un market sau într-o pepinieră autorizată, pe tulpina pomului, și ar fi bine să luați doar cu etichetă, fără etichetă sub nicio formă, veți găsi două tipuri de etichetă, una de culoare galbenă, una de culoare albastră. Ce semnifică acestea? Ei bine, în cazul etichetei de culoare galbenă, înseamnă că producătorul materialului respectiv săditor nu poate să justifice și nu poate să certifice proveniența portaltoiului pe care este pus altoiul respectiv. La fel, el nu poate să certifice că pomul respectiv este liber de agenți patogeni. Adică pepiniera în care a fost creat pomul sau de unde provine pomul, înseamnă că nu are o expertiză fitosanitară. Și așa, dumneavoastră, dacă luați pomul respectiv, nu știți dacă portaltoiul e de calitate, nu știți dacă are agenți patogeni, adică bolți sau diferite, nu știu, gângănii pe el pe acolo, și îl luați de bună credință, mergeți cu el în grădină, îl puneți și pomul nu fructifică, se îmbolnăvește, aduceți alte boli în grădină și așa mai departe, problemă mare. În schimb, eticheta albastră, aici și diferența de preț, pentru că unul cu etichetă galbenă va fi mult mai ieftin decât unul cu etichetă albastră. Cel cu etichetă albastră certifică că producătorul respectiv, care produce materialul săditor pe care găsim această etichetă, are expertiză fitosanitară la tot solul unde există cultura pepiniera în sine, are proveniența și certifică proveniența portaltoiului care este certificat și este de calitate, ceea ce spune acolo. Totodată certifică faptul că pomul este liber de orice virus, orice agent patogen pe care dumneavoastră sau gânganie pe care dumneavoastră puteți să o aduceți în grădină. Adică, în concluzie, eticheta albastră vă certifică că dumneavoastră ceea ce cumpărați, aceea este, dar mai important, este sănătos, este crescut bine, are niște criterii de calitate, niște standarde de calitate foarte înalte și este foarte bun de plantat în grădină, indiferent de specia sau soiul pe care cumpărați. Așa că sfatul meu este să cumpărați etichetă albastră. Dar în afară de etichetă mai contează foarte mult și proveniența pomului. Și haideți să discutăm și despre asta. Ei, dragii mei, în acest caz este puțin mai dificil, pentru că cunosc cazuri în care pepiniere autorizate, certificate, aduceau material săditor, importau din străinătate pentru că era mult mai ieftin decât să-l producă ei și îl vindeau drept materialul lor săditor. Ei bine, dacă vorbim despre proveniență, în special, pomii pot proveni din țara noastră sau din alte țări din Uniunea Europeană sau nu contează de unde, dar în special din Uniunea Europeană, pentru că din alte țări ar trebui să treacă printr-un control la vamă, în sfârșit, nu intrăm în detalii. În primul și în primul rând vă sfătuiesc să cumpărați pomi din pepinierele din țara noastră, pentru că în țara noastră există un anumit tip de sol, există un anumit climat, există anumite tipuri de portaltoi, anumite clone și așa mai departe. De ce spun acest lucru? Puteți lua un pom care are drept proveniență o țară unde pepiniera respectivă are influențe mediteraneene sau este de climă mediteraneană într-o anumită zonă și îl aducem la noi, unde clima diferă și el nu este oarecum aclimatizat. Acest lucru poate să denote deficiențe de dezvoltare, deficiențe de rănire, deficiențe de creștere, deficiențe de fructificare și așa mai departe. Și acest lucru nu este indicat. În special acești pomi îi găsiți în marketurile mari. Așa că pe etichetă uitați-vă țara sau zona de proveniență. Și aici vă sfătuiesc să luați de la noi din țară, pentru că aceștia în general sunt aclimatizați și sunt învățați cu solul nostru. Nu o să iei acum păstrăvul să-l pui în lac unde crește carasul. Nu o să trăiască niciodată. Carasul trăiește unde este păstrăvul. Și cam așa și cu pomii. În anumite țări sunt anumite tipuri de sol, îmbogățite în calcar și portaltoii de acolo
prin nașterea lor efectivă, prin aclimatizarea lor la habitatul și microclimatul și la toate condițiile pedologice din zona respectivă, nu fac față foarte bine la noi și durează o perioadă până ei se aclimatizează. Aceste deficiențe le puteți vedea dumneavoastră în dezvoltarea pomului. Și de aceea, încă o dată vă sfătuiesc, uitați-vă la țara de proveniență și luați din pepiniere din România. În special dacă dumneavoastră locuiți pe o altitudine mai mare sau mai mică, uitați-vă oarecum și unde există pepiniera respectivă, pentru că găsiți adresele și vedeți, dacă locuiți la munte, luați material sădător de la o pepinieră apropiată de o zonă de munte sau dintr-o zonă de deal. Dacă locuiți la câmpie, atunci nu este nicio problemă, puteți lua soiuri de unde vreți dumneavoastră și le aduceți în grădină cu cea mai mare încredere. Și nu în ultimul rând, vreau să discutăm puțin și să tragem un semnal de alarmă și la soiurile pe care le luați din punct de vedere al startului în vegetație. Soiuri timpurii, semitimpurii sau semitârzii sau târzii, pentru că acest lucru influențează foarte mult buna dezvoltare a pomului, dar mai ales fructificarea. Așa cum discutam într-un material anterior, sunt foarte multe cazurile în care pomii dumneavoastră nu rodesc. Vine un îngheț din ăsta mai târziu, în martie, sfârșitul lui martie, vă îngheață florile, se întâmplă necazul și pomii dumneavoastră țineți degeaba în grădină doar de frumusețe, nu fructifică. Acest lucru se întâmplă deoarece majoritatea soiurilor hibride pe care le găsiți în comerț și în pepiniere sunt soiuri timpurii. Sunt soiuri care să producă și căror start vegetație să fie mai devreme, pentru că ei sunt protejați prin stropiri sau prin diferite metode, astfel încât să iasă primul pe piață, să iasă cât mai repede această producție pe piață, ca să aibă un preț mai mare. Întotdeauna, când apar prima oară anumite trufandale, cum sunt căpșunile, cum sunt cireșe și așa mai departe, au prețul mai mare. În timp, după ce toată gena de cireș începe să fructifice la nivel național, prețurile scad. Și de aceea majoritatea pepinierelor se axează pe portaltoi care imprimă o calitate timpurie, adică startul în vegetație ar fi cu 1 până la 3 săptămâni mai devreme decât ar trebui să plece normal în vegetație într-o anumită zonă. Ei bine, eu vă sfătuiesc, așa cum am spus mai devreme, să vă luați soiuri târzii, care pleacă cu 1 până la 3 săptămâni mai târziu în vegetație, astfel încât dumneavoastră să puteți să ocoliți aceste geruri. Mergeți în zonele unde cumpărați, dacă cumpărați din market-uri, uitați-vă pe etichetă, nu găsiți aceste informații, nu le cumpărați, mergeți în pepinieri și întrebați, doamnă sau domnule sau cine este acolo, vreau soiuri târzii, vreau păr, dar vreau soiuri târzii, vreau cireș, dar vreau soiuri târzii, pentru că acest lucru vă va proteja și vă va da în sfârșit fructele de care aveți foarte mare nevoie, nu? Pentru că și eu am nevoie de ele. Sunt foarte multe cazuri și am foarte mulți prieteni sau oameni care mă urmăresc și care spun, băi, nu fructifică, iar a venit înghețul, ce să-i dau ca să nu mai înghețe? Nu, schimbați soiul, puneți un soi târziu pentru că nu aveți ce să faceți și din acest punct de vedere, asta vă sfătuiesc. Acum, dacă faceți o producție pentru vânzare și locuiți într-o zonă unde aveți o climă mai blândă, cum ar fi zona Câmpiei sau zona Olteniei, Gorj, Mehedinți, zona Dobrogei, unde norma climatologică este mai mare, iar înghețurile târzii sunt mai rare, atunci puteți să mergeți și pe această premiză. În schimb, dacă mergeți pe grădina dumneavoastră și vreți să cumpărați acest și altoi din comerț, mergeți pe soiuri cât mai târziu. Un alt factor ar fi să vă căutați portaltoi de sălbatici, să vă altoiți dumneavoastră pomii și atunci nu veți mai avea probleme nici cu înghețurile, nici cu imunitatea pomului, nici cu nimic și veți avea fructe, cum sunt și acestea de aici care au mai înghețat pentru că au fost foarte încărcați de amăgat la toate și trebuie să le dau jos din pom pentru că constituie un focar de bol. La unii am dat, cred că la unii n-am dat. Dragilor, mare atenție la ce cumpărați, fiți atenți, gândiți-vă foarte bine, respectați aceste norme și vă asigur că veți avea niște pomi de calitate și o grădină excepțională din care veți mânca fructe dumneavoastră și copiii dumneavoastră cu mare plăcere. Sau ce știe, poate ne găsim vreodată și vin și mănânc și eu un fruct din grădina dumneavoastră. Până la următorul material vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul videoclip. V-am pupat!